Impresionați de tragedia care s-a petrecut pe 30 octombrie în Clubul Colectiv din București, zeci de liceeni și voluntari din Râmnicu Sărat au aprins ieri lumânări în memoria celor care și-au pierdut viața și s-au rugat pentru cei care sunt internați în spitale. Printre aceștia s-a aflat și Ionuț, un fan al muzicii rock. Tânărul fusese invitat la concertul trupei Goodbye to Gravity, însă nu a reușit să ajungă pentru că a trebuit să meargă la serviciu. Când a aflat de tragedia care s-a produs, Ionuț a izbucnit în lacrimi. Putea fi chiar el unul dintre cei care și-au pierdut viața. Ulterior, a aflat că unul dintre cei care au decedat în incendiu este chiar un prieten al lui. Am avut o prietenă care m-a invitat la concertul acela și eu i-am spus că nu am cum să ajung deoarece am fost plecat la muncă și un prieten care chiar a decedat în tragedie. Puteam să fiu chiar în locul lor și de ce? Pur și simplu când am văzut și când am auzit chestia asta am izbucnit în plâns. Ionuț este marcat profund de cele întâmplate și este revoltat de faptul că cei care iubesc muzica rock, la fel ca și el, sunt catalogați într-un anume fel. Acesta spune că, indiferent de muzica pe care o ascultă, toți sunt oameni, iar cei care au fost în Clubul Colectiv au dat dovadă că sunt mai mult de atât. Unii dintre ei sunt chiar eroi pentru că au intrat să-i salveze pe cei care aveau nevoie de ajutor. Din păcate, încă se face ura aia de rasă și de genul muzical pe care îl ascultăm. După cum vedeți, eu sunt îmbrăcat pur și simplu în ce îmi place. Ești rocker? Da. Nu contează cum mă îmbrac, nu contează cum gândesc, nu contează că sunt urât. Contează că sunt om și că am o viață. Și contează că și oamenii care au murit în tragedie au fost eroi, cel puțin doi din ei. Și merită respectați doar pentru simplu fapt că sunt oameni. Tânărul din Râmnicu Sărat, care a ocolit cu noroc moartea, își dorește să se facă dreptate, iar cei vinovați pentru moartea prietenului său și a celorlalte persoane, dar și pentru suferințele prin care trec zecile de răniți, să fie pedepsiți.